Salutare tuturor! După ce am postat mărturia familiei noastre, foarte mulți ne-ați încurajat și ne-ați zis că ar fi bine să spunem mai multe detalii despre viața lui Samuel. Am hotărât ca să fac câteva capitole în care să încerc să povestesc necazul și suferința prin care am trecut împreună. Prin aceste mărturii nu vreau ca să mă jălui, ci vreau ca să motivez și să încurajez multe inimi care au nevoie de încurajare, de îmbărbătare. La rândul meu și eu am fost și sunt încurajată de mărturiile multora dintre voi. Nu este ușor să fii părinte pentru un copil cu nevoi speciale. Nu te învață nimeni cum să fii părinte. Toate acestea le înveți pe parcursul vieții. După ce l-am născut pe Samuel, mi l-au arătat pentru puțin timp și au trebuit ca să-l iei în altă clădire pentru a fi examinat de ce are labile picioarelor umflate. Nu am avut posibilitatea să-l țin în brață sau să-l alăptez. După vreo 3 ore, când mă simțeam și eu un pic mai bine, împreună cu soțul am mers acolo unde era Samuel ca să întrebăm și să aflăm care este starea copilului nostru. Medicul care era de gardă și care a ieșit ca să ne vorbească ne-a aruncat aceste cuvinte: noi încă nu știm care este starea copilului vostru. Ceea ce știm e că este foarte critică, că el poate muri în orice clipă, în orice ceas, în orice zi, oricând. Medicii nu i-au dat nicio șansă la viața lui Samuel. Noi eram zdrobiți și plini de întrebări la care nu puteam găsi răspuns la nimeni. Și acele întrebări care des le dăm, în primul rând, lui Dumnezeu. De ce? De ce, Doamne, eu? De ce nouă? De ce lui Samuel îi se întâmplă toate acestea? Și răspunsul îl găsim cu mult mai târziu. Pe Samuel l-am născut într-o seară și a doilea zi de dimineață ne-am dus din nou să vedem dacă s-a schimbat ceva, dacă au aflat ceva, dacă putem să facem ceva. Răspunsul a fost același. Auzind acest răspuns, le-am zis medicilor că nu mă interesează protocoalele lor și că eu vreau să fiu lângă copilul meu. Ei mi-au spus că nu pot pentru că sunt după naștere și trebuie ca medicii să aibă grijă de mine. Le-am spus că eu vreau să fiu acolo unde este și Samuel. Văzându-mă atât de hotărât în deciziile mele, au hotărât să-mi dea o cameră și l-au adus și pe Samuel lângă mine. Abia după o zi am avut posibilitatea să-l țin în brațe, să-l alăptez și să-l văd mai bine. Am stat acolo o săptămână, după care amândoi am fost transferați în altă clădire, unde am mai stat 2 săptămâni. În tot acest timp am fost vizitați de foarte mulți medici și ceea ce era interesant e că fiecare medic își avea diagnosticul lui și când îi întrebam când putem să mergem acasă despre starea lui Samuel, fiecare ne răspundea diferit. Și uite, așa trecea timpul și zilele cu medici diferiți, diagnostic diferit și nimic clar despre acele picioare umflate, căci de aceea și stăteam în spital. Ei veneau în fiecare dimineață și îl luau pe Samuel în altă cameră unde îi puneau picurătoare prin vena de la cap. Și pe urmă l-aduceau înapoi în cameră la mine până se termina acea picurătoare. Și toate acestea s-au întâmplat până într-o zi când au pus capăt frământărilor mele. Ei au venit în acea zi și l-au luat pe Samuel, ca de obicei, pentru a-i pune picurătoarea. Și eu deja știam că în 10 minute urmează ca să-l aducă înapoi. Doar că de data aceasta trecuse jumătate de oră și ei încă nu veniră înapoi în cameră la mine. Încercam să fiu calmă și să am răbdare. Cu cât timpul trecea și frământările mele creșteau și frica mă ținea pe loc, acea frică pe care medicii mi-au dat-o, și m-am gândit:
Dar dacă s-a întâmplat ceea ce ei ne-au spus, dacă Samuel nu mai este, acea frică mă ținea pe loc. Înmărmurită, aproape de ora 11 s-a deschis și ușa camerei și ei, intrând, mi-au zis că nu i-am găsit vena de la cap, de aceea a durat atâta timp. Și după ce ei au plecat, l-am sunat pe soțul meu și am spus cele întâmplate și am spus că noi vrem să venim acasă și că tu vii să ne iei mâine dimineață acasă. Noi nu mai rămânem în acest spital. Pe atunci nu se dădea voie să pleci acasă oricând. Trebuia să aștepți dimineața să vină medicul, să te examineze, să spună care este starea lui. Aveau multe protocoale, nu știu cum este acum, dar atunci așa era. A doilea zi de dimineață, când a venit medicul și ne-a spus același refren, nimic clar, că nu putem să plecăm acasă, că starea lui Samuel este critică, că ei nu știu ce are. L-am ascultat și am spus că este și soțul meu aici și noi azi vrem să mergem acasă. Noi ne luăm toată responsabilitatea, ne scălim acolo unde este nevoie, dar noi nu vrem să mai rămânem în acest spital. Mergând acasă, au urmat multe alte vizite la diferiți medici, specialiști, în căutarea răspunsurilor. Cel mai tare care ne frământa era de ce s-a născut cu acele picioare umflate, ce este asta, ce putem face noi. Și vreau să vă spun că răspunsul l-am primit peste un an. Aproape de 2 luni a apărut alergia la Samuel și medicii mi-au spus că trebuie să am mare grijă la ce mănânc și că ar trebui să scot multe lucruri din alimentația mea care îi pot provoca alergie lui Samuel. Ascultam și făceam întocmai ce îmi ziceau medicii, pentru că îi vroiam tot binele din lume lui Samuel și vroiam ca să scape de acea alergie. Doar că eu am ajuns să mănânc cașă pe apă și mâncare fără nutrienți, ceea ce m-au slăbit foarte mult în trup. Nu mai aveam nici putere, nici energie, nici pentru mine și nici pentru Samuel. Și plus la asta, în aceste 2 luni de încercare, nu am văzut nici o schimbare la sănătatea lui Samuel. La 4 luni am trecut la lapte praf, sperând că starea lui Samuel se va îmbunătăți și că eu să pot să mănânc toate cele ca să pot să mă întăresc și să am grijă de noi toți. Și chiar dacă am trecut la acel lapte praf, starea lui Samuel nu s-a îmbunătățit. Dimpotrivă, s-a agravat, a apărut și dermatită atopică și astmă. De când a apărut Samuel în viețile noastre, noi tot timpul împreună cu soțul ne spuneam: Doamne, mulțumim că ne l-ai dat nouă pe Samuel și nu altora. Pe tot parcursul vieții, Dumnezeu ne-a modelat, ne-a schimbat și ne-a învățat și încă continuă să lucreze în viețile noastre. Și am înțeles că noi suntem ca și lutul în mâna olarului, lutul fiind noi, iar olarul fiind Dumnezeu. Ca să putem să ajungem acel vas de cinste, trebuie să ne lăsăm lucrați și modelați de mâna lui Dumnezeu.